venit la Mirinda Show. Astăzi vom vorbi despre o carte. Și suntem la al doilea episod, nu? Da. Astăzi vom vorbi despre o carte pe nume Însemnările unei puștoaice, partea 1. Arată cam așa. Așa. Și este destul de drăguță, adică are și poze, are și despre o fată care se îndrăgostește și e la școală și nu prea e populară. Și o fată care o nebunește de cap, că nu e Mackenzie. Așa. Multă vorbă. Cum am spus. Deci, mie mi se pare o tipă de treabă. Dar există și volumul 2, și volumul 3, și volumul 4, așa. Păi cam asta. Da, să știți, să mă căutați pe Facebook la Andreea Isabela. Nu uitați!